Bună ziua, dragii mei! Pentru că știu că vă plac poveștile, am hotărât să vă citesc astăzi Vulpea păcălită de urs. Da, ați auzit bine. Vulpea păcălită de urs, nu ursul păcălit de vulpe. I-a venit și rândul vulpii, pentru că așa se întâmplă. Când facem fapte rele, ele se întorc înapoi. La fel se întorc și faptele bune. Deci aveți grijă, faceți fapte bune. Să revenim la povestea noastră. Vulpea păcălită de urs, deci. O vulpe, frumoasă foc la înfățișare, dar cam leneșă din fire, plimbându-se alene prin pădure, caută cu privirea ce credeți voi copii. Nu o găină, nu un iepuraș, ci un adăpost gata făcut, unde să se aciuieze de viscolul iernii care tocmai cerne primii fulgi de zăpadă în pletele roșcate ale toamnei. Vulpi am mai văzut eu, dar ca asta niciuna. Auzi trăznaie ce-i trece prin minte, să-și găsească un adăpost gata făcut. Dar de ce? Mă întreb eu și cred că și voi, de ce nu-și face singură o vizuină ca toate celelalte vulpi? Pentru că îi leneșă. Ăsta e adevărul. Tălpile i-au înghețat, ochii i-au ieșit din orbite în căutarea norocului chior. Vulpea însă nu s-a oprit din căutat până când, într-o zi, aude de după o tufă. Mor, mor, mor. Și-a întors Dumnezeu fața către mine, zise vulpea, sperând că cel care se văita de moarte va lăsa în curând un adăpost gol. S-a furișat după tufă în căutarea muribundului și a dat cu ochii de urs. Ia te uită, e pe moarte și tot îi mai trebuie mâncare, gândi vulpea, privind către ursul care scotocea cu laba în scorbăra unui copac după miere de albine. Ursul era mai sănătos ca oricând, dar de unde să știe vulpea? Ea știa doar că vrea să vadă ursul mort și pe ea stăpână în bărlogul acestuia. A așteptat vulpea și a așteptat până când ursul, după ce s-a mai văitat o vreme, a adormit. Știți și voi cât e de lung somnul ursului iarna. Vulpea însă nu știa. Ea s-a repezit către bârlog, gândind că a sosit momentul să-și ocupe locul. În bârlog însă ursul se încăpățâna să respire. Din roșie cum era, vulpea s-a făcut vânătă de necaz. Ursul nu murise. Dar nici mult nu mai are, se amăgia. A trecut decembrie, ianuarie, februarie, a trecut iarna și a venit primăvara când ursul, sătul de atâta hibernat, s-a trezit și, frecându-se la ochi, a dat să iasă din bârlog, dar vai, s-a împiedicat de vulpe. Ce priveliște hidoasă! Nu cumva am un coșmar? Mormăi ursul frecându-se încă o dată la ochi. Dar nu-i niciun coșmar. E chiar cu mătra, își zise el privind către grămăjoara de oase învelite în ceea ce altădată fusese o minunată blană roșcată. Cu metre, te știam animal de cuvânt, scânci vulpea, acum însă nu mai pot avea încredere în dumneata. Ai promis că mori și uite în ce hal am ajuns așteptând să-ți respecti promisiunea. Dar nu înțeleg ce cauți aici, de ce nu ești în vizuina dumitale? Care vizuină? Ce rost avea să-mi fac vizuină când aș fi putut avea un adăpost gata făcut? Nici în Dumnezeu nu mai pot avea încredere, se vaită vulpea în continuare. Toată toamna l-am rugat să-mi scoată în cale un adăpost și cu ce m-am ales? Abia mai pot respira. Dacă e așa, nu te supăra cu mătră, dar ține minte câte zile vei mai avea de acum încolo, că Dumnezeu îți dă, dar nu îți spune în traistă. Credeți că a priceput vulpea vorbele ursului? Le-a priceput, cum să nu le priceapă? Căci în iarna următoare nu găseai, oricât ai fi umblat prin pădure, vizuină mai arătoasă ca a vulpii. Voi, copii, ați priceput vorbele ursului? Eu cred că da. O să-mi spuneți și mie la un moment dat ce ați înțeles voi din această poveste. Acum eu vă spun doar că această poveste face parte din cartea Animale îndrăgite, scrisă de mine și publicată la editura Alizuca Educativ, și aici mai găsiți și alte povești și poezii și ghicitori. Spor la citit!